Salutare prieteni, eu sunt Silviu Games. Astăzi facem un nou episod din seria noastră la Minecraft Survival Games. După cum vedeți în titlu, YouTube-ul este buguit. Și de astăzi o să vorbim despre acest subiect, despre YouTube și ce ne face nouă YouTuberilor la canale. Unui coleg de-al meu face 200 și ceva de abonați, îi șterge 200 de vizionări, 200 și ceva de vizionări și îi șterge o grămadă. Da, ce să mai zici, bă? Și rămâne cu 20 ceva de vizionări sau chiar mai puține. Deci ce să faci tu cu YouTube-ul acesta? Mirabolant. Rău de tot. Ok. Ce? Vrea să pună foc. Uite, nu merg eu la spawn, că mai bine să iau niște chesturi. Pana mea. Avem și tor frumușel aici. Da, astăzi o să vreau să-i facem o promovare lui domnul Andrei Gamer Boss. Aveți linkul canalului în descriere. O să vă las și linkul de-abia ce s-a apucat de YouTube. Cum îl chema? Qpanda. I-a spart unul contul de YouTube, avea 300 și ceva de abonați. Haideți să-l ajutăm și pe el, acum n-are nicio... Bine, are un abonat, adică pe mine. Haideți să-l ajutăm să facă și el acolo 8 abonați, dacă se poate. O să înceapă cu Minecraft și o să adaug și eu un SMP. Linkul și canalului lui Răzvan What the fuck îl aveți în descriere. Deci da. Și mai trebuie la cineva? Nu cred. Și de acum încolo, de la 250 de abonați, o să fie promovările care o să coste. Bine, abonație. Costă abonați. Și da. Promovările o să coste... stai bă, că nu știu cât. 4 abonați. Da, adică faceți promovare și aduceți 4 abonați activi. O să văd eu dacă sunt activi pe serii anumite și atunci o să dau ăla. O să fac promovarea. Ia să încercăm noi aici. Bă, ai văzut? Bă, merge să faci aia. Dar nu se deschide chestul. Aici până stai durează o grămadă. Da, tare, bă. Nu merge să facem chestia aia. Să păcălim ăsta, serverul. Ok, și vedeți titlul, da, știu. Am zis că o să încep subiectul. YouTube-ul e băguit, v-am spus ce face el. Pe mine cam mă enervează. Când se abonează unul, îmi arată că s-au abonat 2. Bine că am aplicația aia pentru abonați. Că altfel YouTube-ul ăsta își face de cap, pur și simplu. Ce să mai zici? Mai ales că poate să fie hackuit de nu știu câte persoane. Și na, asta nu-i corect. Să-ți dai singur boost de abonați. Cea mai mare porcărie ever. Te dai tu șmecher că îți crezi că abonații așa fără să faci nimic. Hai mă lași. YouTuberii ăia înseamnă că sunt pravi. What the fuck? Ok.
Da, n-am văzut nimic. Ok, mai suntem 5. Și da, v-am spus, la un coleg de-al meu face câte 200 și ceva de vizionări, îi șterge 200 și mai rămâne 20 acolo, 10-20 de vizionări. La un videoclip a strâns 200 de vizionări și 13 like-uri și a rămas cu 3 vizionări și 13 like-uri. Deci n-ai ce să mai zici despre YouTube-ul ăsta. YouTube-ul ăsta de la o vreme este cu cabeza rău de tot. YouTube-ul este băguit. N-am ce să vă mai zic. Băguit de băguit. Știi cum? Aoleu. SMP-ul cu abonații o să fie la 250 de abonați. Și da. O să aleg eu abonați care o să aibă activitate pe canal. Calitate minimă 480p. Deci modificați calitatea voastră la 480p. Cel puțin zic 480p. Că nu toate telefoanele duc 720p cum fac și eu, 60 de framate. Măcar atâta. Și da. Poate că știu. Cine știe, dar sunt și VIP în arenă. Care ei primesc din start topuri de Diamond. Ce să le faci lui ea? Da, cred că auziți un băzăit ceva de la telefon. Mai mă, vreau să urc și eu aici și nu pot. Iau, iau. Da, unde era un chest? Aici știu, e crafting table, l-am văzut. What, pot să... Știu. Mi-am făcut fucking sabie de iron. Yes. Yes. What the fuck? Mi-a dat și damage. Da. YouTube-ul ăsta. Cum ți-l crești? Așa l-ai. Nu se mai schimbă. Bă, da, niciun gest aici, bă, ești nebun. Dă și mie, frate. Da. Ia să dau în cine apuc. Yes! Oh my god! O fucking inimă! Ok, lume, cam atât cu acest episod de Survival Games. Eu am fost Silviu Kane și v-am salutat pe toți. Ceau, bă, pa!